niciun Alex și a uitat și mea acolo. Oameni buni, am făcut 40 de puncte. 40 de puncte. Hai, vă vine să credeți numai 40 de puncte. Bun, și cam atât a fost episodul de asta. A fost mic, știu. Hai să treacă minut. Bun. Bun, hai. Bun. Papa. Uite, trebuie. Ui, și niciun Alex și a uitat și mea acolo. Oameni buni, am făcut 40 de puncte. 40 de puncte. Hai, vă vine să credeți numai 40 de puncte. Bun, și cam atât a fost episodul de asta. A fost mic, știu. Hai să treacă minut. Bun. Bun, hai. Bun. Papa.